lungă și mai multe surprize la orizont. Ar trebui să prezint un om pe radio și nu numai. Un om care vine de undeva taman de la Horezu și nu vine singur. El mai ales cu țură și educațianul. În 2010, în mai, tot aici, un picuț mai jos, și-a lansat un album, primul al lui Țurlă, numit Suflet de Suflete. Îl găsiți aici, dacă îl doriți. Ion Mainescu Țurlă. Îi mulțumim Zoe pentru clipele astea superbe pe care mi le-a oferit. Mi-am revenit cu greu după câteva cântece. Îi mulțumesc și Radului pentru că este aici, Radu Grațian. Pariu pe prietenie într-o duminică superbă. Cineva spunea că duminica e bătrânica aceea care merge încet către biserică, dar eu nu cred. Eu cred că e un nou început. De când pe lume m-am născut, aceeași soartă am avut. Să știți că întotdeauna în orice am făcut mi-a luat-o altul înainte, dar o să vedeți că spre final e bine. Mereu e vinovat de prețurile astea. De când pe lume m-am născut, aceeași soartă am avut. Când să mă nasc la 9 luni, eu m-am născut la 10 luni. Și întotdeauna, Doamne Sfinte, mi-a luat-o altul înainte. Când m-am făcut și eu de școală, vroiam să fac mare scofală. Învățam pe rug de acasă, vroiam să ies primul din clasă. Dar întotdeauna, Doamne Sfinte, ce credeți că s-a întâmplat? Mi-a luat-o altul înainte. Radule, la mine cum a fost? Treceam odată pe trotuar, fără un ban în buzunar, când la un colț de prăvălie sări o hârtie de 1000. M-am plecat ca scos din minte. Ce credeți că s-a întâmplat? Mi-a luat-o altul înainte. M-am făcut și eu mai mare, m-am și gândit la însurătoare. Aveam dorința arzătoare să-mi iau nevastă, fată mare. Dar în noaptea nunții, Doamne Sfinte, mi-o luaseră alții înainte. Ce bine ar fi dacă ar fi să fie așa cu noi muri. Și când o fi să mor, prea Sfinte, să-mi o ia altul înainte. Asta vă doresc. Haideți să cântăm împreună, poate se întâmplă. Și când o fi să mor, prea Sfinte, să-mi o ia altul înainte. Mulțumim mult, oameni frumoși. Cântări pentru o lampă, dacă tot am pornit de la Miranda după Rastivescu.
fine mi-a fost frică că nu te vedea aprinsă. Cum ședeai ca o lalea, ca o lacrimă și o stea în geam la iubita mea. Când ardeai din depărtare, lampă vie, lampă floare, vesteai limpede și dreaptă, că mândruța mă așteaptă. Doar tu străluceai pe lume și prin vesna de bărbune de găseai dragostea noastră la mânuță, la păr albastră. Lăsai geana sfioasă prin perdeaua de mireasă, ca să nu te uiți la noi, să nu-i vezi când o despoi cu asta dulce sânii goi. Dar curda ei doborea, ca și ție flacărea, și era sânul încins ca și globul tău aprins. Pielea ei de crin și late, eu învelea părul cu late, și tu străluceai senină, lampă martor de lumină. Mulțumesc mult, Clara! Mulțumesc! Îți mulțumesc pentru că sunt aici acum și mulțumesc tuturor celor din pariul de prietenie, Liei, lui Sorin. După Miron Radu Paraschivescu, să cântăm ceva de Mihai Benioc. Sunt aproape acordat, nu mă băgați în seamă. Importante sunt cuvintele poetului. Iubirile mai de mult, ca pe o ploaie de ascult, că sunt pe acoperiș cu fire de argint pieziși. Ploua cu soare, vorba șeiva, căci dracul își răbătea vremea. Ploua cu soare, vorba șeiva, căci dracul își răbătea vremea. Iubirile de mai apoi au năvălit prăpăd șuvoi și-au măturat pământ și flori și au speriat privighetori. Ploua cu soare, vorba șeiva, căci dracul